Aici, aici mi-a dat, mi-a dat cota aici ca să, să vină apa din altceva. Deci apa din practic, din curte, dacă e, uite cum are vecinul, pantă, da, să dea în, în canalizarea stradală, va, apa va bălti. Deci nu are unde să ducă. De câteva zile au început lucrările pe strada Bărăganului din cartierul Catargiu. Cei care locuiesc aici se tem ca nu cumva, după turnarea asfaltului și așezarea bordurilor, să le fie mai rău ca înainte. Apa va intra în curtea oameni, nu va mai ieși afară. Dacă așa au, la porț nu se mai face coborârea aia ca să... Toată apa rămâne dincolo de bordură care intră în curtea oamenilor. La mine mai puțin, dar sunt alții mai afectați care la aia bâltește apa prin curte când plouă. Vecina de aici când plouă, toată noaptea scoate la apă. Cu pompa, cu găleata scoate, e bătrân, are 80 de ani. 89 de ani. Da. Sunt mulți. La mine nu, mai vine, dar puțin. Datorită noului terasament, ca să mă exprim așa, la doamna Popescu, deja va crește terasamentul cu încă 50-60 cm. Dânsa, da, având curtea are, jos, are, automat, are 3 trepte coboară în curte. Automat se va inunda. Acum, circa 4-5 luni de zile, au încercat să o repaveze. Dacă observați unde este acum excavatorul, se vede diferența de, de terasament. Au stagnat-o, am făcut memorii, peste memorii la, la primăria Craiova, și ca drept dovadă, acum se asfaltează peste piatra cubică. Dar pe același terasament, nu se decoperteze cu monolma cum se face ca la carte. Mai mult ne explică unul dintre localnici. Din cauza bordurii înalte, nu pot intra cu mașinile în curte. Pute trece cu o mașină peste bordura asta, mai ales cum e jos acolo, nu se poate dânșoară. E imposibil. Reporterii noștri au cerut părerea autorităților locale în această situație. Acolo se face canalizare pluvială. În acea zonă mereu a fost problemă cu apa pentru că sunt casele prea jos, a declarat administratorul public al municipiului Craiova, Radu Preda. În aceste condiții, oamenilor care locuiesc pe strada Bărăganului nu le rămâne decât să spere că problemele lor nu se vor agrava odată cu reabilitarea străzii.